Bună ziua, dragi iubitoare de jucării croșetate și bun venit din nou pe canalul meu. Mă bucur foarte mult să fim din nou împreună. Dați-mi voie, înainte de toate, să mulțumesc tuturor celor care s-au abonat la canalul meu. Mulțumesc că mă urmăriți și vă mulțumesc de asemenea pentru frumoasele fotografii pe care mi le-ați trimis, pentru cuvintele frumoase pe care mi le-ați adresat. Vin în fața dumneavoastră astăzi cu un nou tutorial. Faceți cunoștință cu Rocky. El este un personaj foarte îndrăgit de către copilași din Patrula Cățelușilor. Așa arată. Este tot o jucărie mare și în videoclipul de astăzi, precum și în cele ce urmează, îl vom croșeta împreună. Pentru a croșeta acest frumos cățeluș și simpatic, vom avea nevoie de 9 culori. O culoare principală, care în cazul meu a fost un bleu și vernilul acesta, a doua culoare, de asemenea am folosit mai mult din ea. Alize Cotton Gold. Alize Cotton Gold l-am făcut. Dumneavoastră puteți să faceți cu orice altă fir vă place, doar culorile trebuie să fie cât de cât, deci căpușorul, partea din spate a corpului și partea de sus a piciorușelor trebuie să fie ori un bleu deschis, ori un gri. De asemenea, partea aceasta trebuie să fie o nuanță de verde. În rest, vă puteți folosi imaginația. Și această stemă trebuie să fie verde. Deci, am să vă prezint culorile, croșeta de 2, bineînțeles, și avem nevoie așa, vă spun ce am folosit eu și dumneavoastră adaptați la preferințe. Deci, avem așa, eu nu mai am etichetele de la fire, dar vă spun codurile în cazul în care doriți să-l faceți exact așa cum l-am făcut eu. Avem acest bleu, codul său este 374. Apoi avem acest vernil, care are codul 15. Ne mai trebuie alb pentru piciorușe, pentru perciunii lui și puțin pe aici de cusut pentru vârful codiței. Albul acesta, care are codul 55. Apoi ne mai trebuie roz pentru partea interioară a urechiușelor. Acesta are codul 393. Ce ne mai trebuie? Ne mai trebuie, eu am folosit verde închis pentru ghiozdan și pentru dungulițele acestea și pentru medalionul său. Codul este 126. Ce am mai folosit? Negru. Ne trebuie negru pentru foarte puțin pentru năsuc și pentru ochișori. Să brodăm cu el. Ne mai trebuie puțin portocaliu pentru
zgarda lui de la gât. Scuze. Puțin portocaliu. Și ne mai trebuie un pic de... Portocaliul acesta are codul 83. Ne mai trebuie un pic de bej din acesta sau pentru emblema aceasta de pe șăpcuță. Și mai folosim un pic de... Aici nu se mai vede că am venit cu roșcatul acesta peste, dar am făcut cu bejul acesta ok pe partea interioară, înainte să acopăr ca să aibă irizații la irisul de la ochișor. Vă arăt la momentul potrivit. Bejul acesta are codul 152. Și ne mai trebuie puțin maro, roșcat, ce doriți dumneavoastră pentru iris, când o să ajungem la ochișori. Cam astea sunt toate culorile de care vom avea nevoie. De asemenea, ne mai trebuie 2 năsturei pentru ghiozdan, pe care să-i coasem aici. Pentru că această jucărie se adresează în special băiețeilor. Am observat că ei sunt foarte mari amatori de patrula cățelușilor și sunt foarte foarte mari admiratori ai acestor personaje. Și băieței nu prea sunt foarte preocupați de a îmbrăca și a dezbrăca jucăriile așa cum sunt fetițele. Da, să iau toate astea de aici. Toate aceste componente, șapca, ghiozdanul, hăinuța, toate sunt cusute de corp. Medalionul, ca să poată face față cu succes tuturor încercărilor prin care trec în joaca împreună cu băieței, care este mult mai, cum să zic eu, războinică, să zic așa. Și ca să nu se trezească că rămâne fără șapcă, fără ghiozdan, fără le scapă, le pierde, așa, am gândit să le atașez pe toate ca să fie un tot unitar și să fie gata de joacă. Vom mai avea nevoie de asemenea, bineînțeles, pe lângă, cum spuneam, de croșeta de 2, ne mai trebuie așa, o foarfecă. Deci ne trebuie foarfeca, ne mai trebuie un marcator, ne va mai trebui un ac, bolduri ca să fixăm tot ce avem de cusut, bineînțeles umplutura, fără ea nu se poate. Și cam astea ar fi. Și cum spuneam mai devreme, ne mai trebuie 2 năsturei sau ce vreți dumneavoastră să puneți acolo la ghiozdan. Trebuie să închidem ghiozdanul. Și cam asta este tot ce ne trebuie. Abia aștept să mă apuc să-l croșetez împreună cu dumneavoastră. Este o mare plăcere. Ca de obicei este o încântare să croșetăm jucării, mai ales că știm că destinația lor este foarte, foarte bine stabilită și sunt primite de fiecare dată cu același entuziasm de către copilași. Atât pentru astăzi. Deci ne vom revedea cât de curând și vom croșeta în videoclipul următor capul. Deci vom începe a croșeta această jucărie cu căpușorul. Dați-mi voie să vă mulțumesc încă o dată pentru că mă urmăriți. Celor care sunteți noi pe canal, vă adresez rugămintea de a vă abona,
și de a apăsa pe clopoțel, de a da click pe clopoțel, pentru ca de fiecare dată când postez ceva să puteți primi notificări. De asemenea, vă rog, dacă ceea ce croșetez eu pe acest canal v-a trezit interesul, să-mi dați un like, un share, să-mi spuneți părerile dumneavoastră în comentarii. Este foarte important pentru mine și pentru susținerea acestui canal. Urmează să ne revedem curând, cum spuneam, pentru primul videoclip, capul, și abia aștept să ne revedem și până atunci vă îmbrățișez cu mult drag. La revedere și numai bine!